Haideți să vedem o primă aplicație legată de rapoarte constante în triunghiul dreptunghic. Avem problema numărul 1, în care considerăm un triunghi ABC dreptunghic în A și avem la primul subpunct că cateta AB este 4, iar cateta AC este 3. Prima cerință este să determin lungimea lui BC, practic este lungimea ipotenuzei. Aceasta o voi afla folosind teorema lui Pitagora, având BC la a doua